Eu am sunat, da. Ăla era plin de sânge la față, nu? Am fost primi aici, deci a murit, da. Au intrat a în țeava aia acolo. A vrut să intre, da. Deci când l-a lovit, a intrat în țeava aia. A strigat de două ori ajutor, pe aia a murit pe loc. A dat, aerul pe gură și a murit. Am... Dar de unde veneau? Bine veneau, cred că despre Cocșani veneau. Dar a zis șoferul care-i lovit la cap, au spus că el e de bine, bătrânul care a murit. El probabil i-a tăiat calea, șoferul a vrut să iasă un pic în coliziune ca să-l depășească, el a intrat în el și aici s-a întâmplat moartea. Dar a murit pe loc, a strigat de două ori atâta ajutor și a murit pe loc. Dar nu era nicio șansă să scoată nimeni de acolo. Era o țeavă chiar lângă el, chiar merge să filmați, să vedeți acolo. E o țeavă exact cum a intrat în el acolo. Aici, în mașină.
La data de 24 noiembrie anul curent, în jurul orei 10:35, pe DN285, în afara localității Garoafa, un conducător auto de 74 de ani din municipiul București nu s-a asigurat la efectuarea manevrei de întoarcere și a fost colizionat de un autoturism condus de un bărbat de 50 de ani din municipiul Focșani. În urma producerii accidentului rutier a rezultat decesul conducătorului auto de 76 de ani și rănirea ușoară a conducătorului auto de 50 de ani. În cauza a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de ucidere din culpă.